În orașul Mioveni se organizează pentru prima dată o campanie de testare a stării de sănătate a locuitorilor din oraș, la inițiativa Organizației de Femei a Partidului Național Liberal, în colaborare cu Serviciul Ambulanță. Fiecare locuitor care trece prin fața acestui cort poate să-și testeze tensiunea arterială și, în cadrul unui program special destinat diabeticilor, să-și testeze nivelul glicemiei. Timp de 3 zile, locuitorii din Mioveni au avut ocazia să-și testeze gratuit starea de sănătate și nu au fost deloc puțini. Această acțiune este binevenită, după cum se vede, de azi dimineață, de la ora 11 până acum am testat peste 100 ceva de persoane. Vedem că nu facem față, dar ne forțăm. Ideea este că am testat orice om a dorit, indiferent de apartenență politică, n-am întrebat nimic de vârstă, de dorințele omului. Scopul campaniei este acela de a informa publicul larg despre importanța deosebită a monitorizării nivelului glicemiei și a tensiunii arteriale. După primele consultații făcute, specialiștii au ajuns la o concluzie. Tensiunea 12,7. Ce faceți? Este bună și pulsul undeva 60-70. Este foarte bun. Deci nu am niciun risc de... Nu. Deci, din ce ați... am testat, tensiunea este foarte bună, pulsul bun. Din ce ați testat până acum, ați întâlnit un caz mai deosebit? Da, în general oamenii sunt bolnavi și hipertensiunea predomină între cei care i-am testat astăzi. Aceasta a fost prima mare acțiune la care participă Organizația de Femei Liberale de la Mioveni și nu va fi singura. Vor mai fi organizate astfel de campanii care promovează un stil de viață mai sănătos și prevenirea riscului de îmbolnăvire.